Salutare tuturor, eu sunt Punk și bine v-am găsit la primul episod din seria noastră de Minecraft modat. În prezent am doar 87 de moduri, pentru unele sunt puține, pentru alții sunt multe. Mi-am ales câteva moduri mai principale, așa, mai mărețe în Minecraft. Ok, haideți să ne facem o lume repede. Pe survival, game mode, chestii. Ok, hai să băgăm și un seed. Băgăm seed says ăsta. Says 1, pardon. Și dăm nume la lume. O să fie numele modpack-ului, Pancraft 1710, care va apărea în curând și pe Technic Platform. Deocamdată încă lucrez la el. Și sezonul 1. Să fie cu noroc. Pentru început, aș vrea să trec în revistă modurile pe care le am. Majoritatea sunt moduri tehnice. Mă scuzați. Am să încep cu April Energy Sticks 2. Am să spun așa la fiecare câte o vorbă despre el și am să trec la următor. Ok. April Energy Sticks 2 este un mod care adaugă diferite automatizări în Minecraft, în special automatizări pe what the fuck, pe capitolul de storage, de nu știu exact cum se zică în română. Înțelegeți voi, storage, mă rog. Ok, cam atât adaugă April Energy Sticks, oricum e un mod foarte mare. După el avem modul Bibliocraft. What the... se pare că e o zonă destul de interesantă. După modul acesta avem modul Bibliocraft. Bibliocraft este un mod de asemenea măreț. Adaugă... eu l-aș considera mai mult un mod de design, cu toate că adaugă câteva lucruri care sunt necesare în modurile magice. Aș vrea niște oi. Oh, bun. Da, sunt răcit. Da. Ok, am rămas la modul Bibliocraft, adaugă niște lucruri de design oarecum. Urmează modul Big Reactors, care nu mă întrebați ce face pentru că nici eu nu știu. L-am adăugat pentru că îl folosește multă lume și am zis că de ce nu să nu folosesc eu. Dați particule din Foamcraft. Am să vă explic imediat ce cu el. Da, este tot. Da, modul Big Reactors nu știu ce face, așa că vom trece la următorul mod numit Botania. Botania este un mod ce adaugă plante, foarte multe plante. Uitați aici ceva din Botania, în special ceva legat de magie, chestii. Uitați aici ceva din Pumps Harvester Craft. Dacă vreți să culegem chestia, apăsăm click dreapta. Dacă vrem să o culegem, adică să o harvest chestia asta, nu știu cum să-i spun, apăsăm click stânga. Și ne-a dat niște coffee, boabe de cafea și ginger. Da, și putem face ginger seed cu chestia asta. Da, ok, modul Botania, cum am spus, adaugă multe plante, în special magice, adaugă și blocuri, cărămizi, chestii triste, orice fel de chestii. Ok, trecem la următorul mod. Următorul mod se cheamă Buildcraft. Este un mod legendar, să zic așa, va rămâne în istorie, istoria Minecraft-ului.
Mă enervează Facebook. Va rămâne în istoria Minecraftului. Este un mod foarte vechi. Cred că a apărut undeva prin versiunile 1.7 beta, adică acum 4 ani. Nu sunt sigur, nu mă luați la răspundere că ai spus greșit chestii. Cherries, walnut. Ups, am greșit. Și modul Buildcraft adaugă de asemenea multe automatizări. Adaugă, cum să vă spun, automatizări, partea tehnică, automatizări la mină. O să vedeți voi, nu vreau să vă dau spoilere ca după aceea să nu vă uitați că deja ne-ai spus ceea ce vei face și chestii. Oricum e un mod foarte interesant, merită jucat și merită pus într-un mod de fapt. Și nu știu, oricum e foarte genial modul. Următorul mod se numește Carpenter's Block. Carpenter's Block adaugă lucruri de design. Da, lucruri de design mai mult și o să vedeți voi. O să-l folosesc oarecum, adică mai mult mă bazez pe partea tehnică în acest modpack, dar asta nu înseamnă că am să evit total aceste moduri designice, să zic așa. Uitați o mină aici. Uitați niște, cum îi spune, un Amber Bearing Stone. Acolo niște cupru. Da. Avem foarte mult cupru. Adaugă foarte multe moduri cupru. Ok. Următorul mod este unul tot de design. Este modul Chisel. Stați că vreau să mă sui puțin, că vreau să văd și eu de unde sunt. Deci sunt într-un forest. Da, era și logic că eram într-un forest. Sunt pe peaceful cumva? Nu, sunt pe normal. Da, aici sunt foarte mulți copaci. Poate vă întrebați de ce nu am un minimap. Păi bine, din păcate minimap-urile mi-au cam dat crash toate. Singurul care nu-mi dă crash este Journeys Map, numai că Journeys Map nu mi se aprinde. Însă pe o lume de super plat se aprinde și merge cum trebuie. Uitați aici niște coal, am să-l iau. La început coal e esențial. Ok, am rămas la modul Chisel. Modul Chisel adaugă un ciocan cu care puteți să ornamentați blocul cu ce vreți voi. Și de asemenea bagă o grămadă de blocuri. Modul Chisel, ia să vedem. Around Chisel. Sper că așa scrie. Mod Chisel, da. Da, ok, vedeți și voi adaugă o grămadă de blocuri. Asta e șmecher. Dar nu știu de ce nu mi-apar crafting-urile. Probabil că este un un anumit what the fuck. Ce e asta? Ball of moss. What? Mă rog. Modul Chisel, da, este tot un mod de design. Uitați aici niște cărbune, era să-l ratez. Next mod. Modul următor este, stați să văd, este un core. Așa apare în listă, este un core. E bine, de ce am luat core-ul? Pentru că încă sunt persoane care nu știu ce este un core. E bine, core-ul ajută să funcționeze alte moduri instalând niște libraries-uri. Libraries-urile sunt niște cum să vă explic. Ok, dar acum am găsit un forest hive din forestry. Și ca să luăm o să avem nevoie de un
plop sau cum se cheamă? Asta am uitat cum se numește. Forestry items. Să avem nevoie de un să văd dacă l-am pe aici. Un soldering iron, nu. Un shovel kit. De un tocmai îl văzusem, dar l-am ratat. De un scop. Scopul se face astfel. Avem nevoie de lână și bețe. Ok. Hai să facem și noi un crafting table. Așa de început. Stați, de ce? Așa. Vom face un crafting table în care vom face un scop. Uitați că norocul a fost de partea mea și am o bucată de lână în plus. Ok, ia să facem acum noi scopul ăsta. Pac. Și să luăm chestia asta. Și am primit un honeycomb și un forest princess. Oricum, am să fac mai încolo, o să mă ocup mai încolo de chestiile astea. Sunt niște chestii mai complicate. Trebuie pus asta în așa fel încât să nu... What the fuck? Aluminiu. Da, aluminiu. Vreau să fac un pat acum. Dacă nu mă șel, rubber wood tot. Ciudat. Am să fac un pat pe care am să-l pun aici și am să mă culc. Da, evident. Ok, am rămas la core, pe care v-am explicat ce înseamnă un core. După acest mod urmează Computercraft. De asemenea, un mod foarte colosal, foarte uzual folosit în mod pe curi. Am să fac un pickaxe acum. Stați cum am. Ia să transform, nu știu. Ce să transformez? De ce nu pot să transform rubber wood-ul? Cumva... Da, ăsta doar se prăjește. Empty boss barrel, uite un barrel. Da, extractorul mi se pare foarte... din Industrial Craft, e foarte avantajos. Rubber wood vă face direct rubber. Da. Până ajungem acolo mai avem. Hai să facem un târnăcop și să luăm puțină piatră. Bă, iazul ăsta e destul de șmecher, să zic așa. Și acolo. Ăla e un copac din Farmcraft, dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel. Ok, rămăsesem la lista de moduri și anume la Computercraft. Computercraft adaugă calculatoare în Minecraft. Și cu calculatoarele astea puteți face diferite chestii. Însă, pentru a face chestii, trebuie să știți limbajul de programare, numit Lua. Eu personal nu îl știu deocamdată, însă pe parcursul seriei o să fac tot posibilul ca să-l învăț. Iar Computercraft adaugă adaugă niște mașinării foarte interesante, numite tartaruri, care alea tu pur și simplu scrii programul, iar ele îți execută programul. Nu că nu așa v-ar face și computerul, dar sunt mai avantajoase. De exemplu, cu un tartarul, stați să vă arăt exact ce sunt tartarurile. Mod Computercraft. Tartarurile sunt așa, iar ele execută comenzi după unealta din care sunt făcute. De exemplu, un mining turtle. Un mining turtle are comanda excavate, care excavează, mă rog. E bine, funcționează exact ca un quarry. Stați puțin să văd dacă... Da, sunt pe așa. Funcționează exact ca un quarry din Buildcraft. Numai că el nu are nevoie de energie. Și
Asta e foarte avantajos. Oricum. Primele episoade sunt așa mai basice, mai introduction. Așa că nu o să facem mare lucru decât să explorăm și să găsim chestii și chestii de astea. Ei bine, am să închid acest episod aici. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut acest videoclip. Uitați un mushroom. Și eu am fost Punk. Pe data viitoare.